sigur că asta. Singura latură a sufletului este razna. Cum vă priviți destinul? Destinul meu este terminat, înțelege, Doamne ferie. Eu am luat hotărârea acum un an sau mai mult să nu mai scriu. Fiindcă hotărârea asta are și o bază pescă fiziologică, dacă să pun acum. Am simțit că ceva s-a schimbat în mine. În ce sens? Ceva s-a case, cum spune, s-a spart. S-a spart. Și cum scriitori, special în Franța, toți până la moarte scriu. Nu are niciun sens pentru ce să multiplici cărțile. Toți scriitorii au scris prea mult, pe părerea mea. Și cazul dumneavoastră? Și al meu, și mari scriitori, când au scris, Shakespeare a exagerat, toți au scris prea mult, înțelegi? Și eu, formula care am dat-o, am spus așa, am formulat-o, m-am plictisit să calomniez universul. Și nu mă interesează. Dar cum ați putut scrie pe aceeași temă peste 15 volumi? Păi nu, este o chestie de obsesie. Opera mea, deși cuvântul ăsta vine să vomitez, eu am scris toate cărțile mele din rațiune medicale, cum se spune. Da. Terapeutice. Ați scris mereu aceeași carte. Aceeași obsesie. Tema inutilității și a morții. Toate celelalte probleme n-au nicio importanță. Însă am observat că pentru mine reprezintă o eliberare. Încât pentru mine realmente am scris din necesitate. Adică pentru mine este terapeutică și literatura n-a fost decât un pretext. Și filozofia... Acum sunteți vindecat? Nu sunt vindecat, sunt obosit. Cum poate să ajute o operă care pledează pentru inutilitate? Pentru nonsens? Nu. Te ajută că formulează chestii care ceilalți le simt. Adică le dau, au conștiința, realmente, adică s-au regăsit. A fixa disperarea nu este o formă de a o face să funcționeze mai coerent? Tot ce e formulat devine mai tolerabil. Înțelegi? Expresia, asta e medicamentul. Ce sens are, în definitivă, să te duci să spui unui preot că ai făcut chestia cu tare? Este eliberare. Adică tot ce este formulat este ca intensitate degradată. Dar asta este terapeutica, sensul terapeutic. Eu, realmente, stările depresive care le-am petrecut în viață puteau să mă duc la nebunie sau la ratare complet. Faptul că le-am formulat au avut vreme, trebuie să spun, o eficacitate remarcabilă. Eu, dacă nu scriam, sunt convins că s-a tornat, cum spune, sfârșeau prost toată chestiile. Încât am scris câte cărți am scris? 8 sau... am scris 5 în românește și 8 sau 9 în franceză. No. Și pentru mine, adică s-a sufit cum spun francezii, știi, zic că... Adică am citat să scriu, fiindcă ceva s-a schimbat în mine, adică este o diminuare. Adică în formă de ca intensitate, ceea ce important este intensitatea unei emoții, unui sentiment, și când am început să observ la mine un fel de oboseală sau știu ce, dezgust de expresie, să mă înțelegi.
nu mai cred în cuvinte, nu mai niciun rest. Și după acest spectacol literatură la Paris, toată lumea scrie dimineața până seara și nimeni nu se oprește. Am negat, cum am făcut toată viața mea, am negat. Am ajuns la un fel de oboseală și de chestia asta. Nu mă interesează. Adică la aspectul meu de luptător, servându-mă de negație ca un fel de liberare, nu mă interesează. Înțelegi? Nu am nevoie. Este un fenomen realmente de oboseală. Oboseala asta aduce cu ea o împăcare cu lucrurile? Nu, o diminuare. Am avut în toată viața mea o pretenție extraordinară de a fi omul cel mai lucid care l-am cunoscut. O formă de megalomanie. E adevărat că toată viața mea am sentimentul că toți oamenii trăiesc în iluzie, cu excepția mea. și realmente am avut convingerea asta profundă. Toți n-au perceput nimic, n-am avut. Însă nu e o formă de dispreț. Însă sentimentul care l-am avut că toată lumea se înșală, toată lumea e naivă, toată lumea nu știu ce, înțelegi? Și eu mă acordam, cum se spune, șansa, sau malșansa, cum vreți, de a nu mă înșela, de a, cum se spune, de a nu participa la nimic și jucând numai un